Salutare oameni buni, eu sunt Alex și astăzi noi vom juca Dream League Soccer. Da, știu că n-am mai jucat de mult, dar am revenit. Vom juca cu Leeds. Hai să ne schimbăm un pic echipa. Așa. Să începem. Hai, echipa mea, hai, echipa mea. Hai, Mascherano către Messi, Messi către Gomez și peste poartă. Oh, peste poartă. Hai, Gomez. Și ratează Gomez. Și peste poartă. Ce ratare de gol. Emotiv degajează către Bitant. Banuel, Miquei, Clark recuperează mingea, îi pasează lui Gomez către Messi și recuperează Gomez către Messi fuge la centrare. O centrează către Clasico și Clasico pierde mingea. Recuperează mingea Pintili. Gomez către Messi o scăriță și nu a reușit să înscrie minutul 33. Gomez către Mascherano, gol! Mascherano, foarte frumos golul, n-am ce să comentez. Am vrut să dau scăriță, dar am zis că poate nu-mi reușește, mai bine să dau șut, să înscriu. Gol, Mascherano! Și să termina prima repriză. Oameni buni. Să începem a doua repriză. Messi către Lucas către Clasico, care vrea să meargă la centrare. Bagă un sprint, dar nu poate să fugă. Se întoarce și dă o centrare de acolo. Reușită către Clark către Messi driblează, Messi scăriță și iarăși ratează. Buben cu un șut slab. Hai băieți, nu ne dă gol. Offside. Hai, pasăm la... Dă-o de aici. Ce ai mă cu mine? Pasăm la Banuel. Și pierde mingea Banuel. Fuge Lucas pierde mingea și gol! Antoson! Incredibil, m-a egalat echipa Leeds. Haide Messi pasează către Mascherano. Messi către Gomez. O centrare. Gomez pierde mingea.
Clasico. Buben vine la minge, Buben și nu rezistă să o prindă, fuge Clark. Eu îl consider pe Clark un fundaș de la mine. Marcelano către Messi, Messi către Gomez și a recuperat-o un jucător de la Leeds, nu știu cum îl cheamă pe ăla. Messi recuperează și iar o pierde și Banuel. Așa. Messi către Gomez, Gomez către Mascherano, Mascherano! Incredibil și apără portalul, incredibil! Și s-a terminat meciul 1-1. Deci, cam atât a fost acest episod. Nu uitați să dați un like, share și subscribe, să vă abonați la canalul meu și eu am fost Alex, pa, pa!